și substanță. Ha, să moră dacă știi și substanță. Du-te în pula mea deci. E prea tare, să moară dacă fot pe măta în cur, fot pe măta în cur, fot pe măta în cur și dau la mui, să moară dacă, da, fot pe măta în cur, ba pula în TikTok-ul tău, îmi dai mie TikTok, îmi ba pula în înghețata ta, să-ți iau înghețata în pule, și-mi ba pula în înghețata ta, să-mi ba pula în înghețata ta, să o iau în pule.